Yamaha Corporation este una dintre cele mai mari companii internaționale japoneze, care produce o gamă largă de produse. Produce inclusiv diverse instrumente muzicale, produse hi-fi profesionale electronice, precum și vehicule, motoare. Istoria corporației a început în 1887, când Torakusu Yamaha, fiul cel mai mic al astronomului Konuki Yamaha, a încercat să facă muzică reparând o orgă stricată. Rezultatul a depășit așteptările și a decis să-și înființeze propria companie în regiunea Shizuoka, localitatea Hamamatsu. Această mică companie a început prin repararea și fabricarea instrumentelor cu claviatură. Încă de la început, logo-ul companiei a indicat o orientare muzicală. Torakusu Yamaha s-a născut pe 20 mai 1851 în Waka. În copilărie a fost interesat de astronomie și tehnologie, totuși hobby-urile sale nu au fost foarte promițătoare până atunci. La sfârșitul anilor 1860, Japonia era în mare parte o țară agrară, care a rămas în urma industriilor tehnologice și științifice. Din țările occidentale, cu toate acestea, Torakusu a avut noroc că vârsta sa adultă a coincis cu începutul schimbărilor majore în țară, în 1870, și Torakusu a plecat la Nagasaki pentru a învăța să fie ceasornicar sub îndrumarea unui inginer britanic. Apoi s-a mutat la Osaka, unde a fost expus la cea mai recentă tehnologie medicală din vremea aceea. Tânărul inginer a învățat cele mai promițătoare tehnologii ale medicinei și la vârsta de 35 de ani a decis să se angajeze ca reparator de dispozitive medicale în spitalul din Hamamatsu. Acesta nu avea prea mult de lucru pentru că orășelul era mic, echipamentele nu prea se defectau, iar abilitățile lui Torakusu Yamaha nu erau deosebit de solicitate. Într-o zi, localnicii de la o școală i-a cerut lui Torakusu Yamaha să repare o orgă de la producătorul american Mason și Hamlin. Maestrul a acceptat oferta, dar Torakusu Yamaha și-a dat seama că instrumentele muzicale nu erau specialitatea lui. Cu toate acestea, nu a existat niciun alt meșteșugar cu experiență în oraș pentru reparație. Torakusu Yamaha a fost foarte încântat pentru că a reușit să găsească defectul destul de repede, ceea ce era important. Totuși, nu că Yamaha ar fi reușit să repare orga, ci că a înființat un mic atelier temporar pentru reparații, care era un mic început pentru el. În 1887, Torakusu Yamaha și directorul școlii Fukushima, care a cerut să fie reparată orga, și un prieten al lui de la spitalul unde lucra ca tehnician, a decis să-și construiască propria orgă. Yamaha și echipa lui mică și-au construit propria orgă și au prezentat-o conducerii Institutului de Muzică, cunoscut acum sub numele de Universitatea de Arte din Tokyo. Este de remarcat faptul că aceasta nu a fost sarcină ușoară, iar orga a fost transportată cu mâinile goale timp de 250 de kilometri de-a lungul unei poteci prin miezul munților. Această cale a fost ulterior comemorată. Profesorilor de muzică de la institut nu le-a plăcut prima orgă Yamaha pentru că era prost proiectată și nu era reglată corespunzător. Dar nu s-a dat înapoi, s-a participat la mai multe prelegeri de muzică și în micul său atelier a proiectat o nouă orgă, care era mai superioară. În cele din urmă, s-a ajuns la punctul în care Torakusu Yamaha a primit comandă. Prima comandă importantă a fost o orgă pentru guvernatorul prefecturii Shizuoka. Micul atelier nu a permis maestrului de muzică în devenire să lucreze după cum dorea și în primăvara anului 1888 s-a permis să înceapă producția într-un templu vechi abandonat din orașul Hamamatsu. Trebuie subliniat faptul că Yamaha își înregistrase deja propria companie cu un an mai devreme. Construirea companiei s-a extins rapid și s-a transformat în curând într-o întreagă fabrică cu linii de asamblare japoneze. Ministrul Educației l-a abordat pe Torakusu Yamaha și i-a sugerat să ia în considerare furnizarea de instrumente muzicale școlilor. Ca urmare, compania Yamaha a realizat 250 de produse pentru școlile din Japonia, iar în 1892 firma a început să exporte orgi. 1897 Yamaha a încorporat o nouă companie japoneză de instrumente muzicale denumită Nippon Gaki. Primul logo al mărcii a fost o pasăre mitologică cu un diapazon în cioc, iar cele 3 diapazoane în cruce au venit mai târziu, în 1899. Torakusu Yamaha a călătorit în Statele Unite timp de 6 luni
pentru a vedea modul în care producătorii locali majori de instrumente muzicale operau. Călătoria s-a încheiat producând primul său pian în anul 1900 și 2 ani mai târziu, compania a început să producă Grand Puss în anul 1904. Instrumentele Yamaha cu claviatură au fost foarte apreciate la Târgul Mondial din St. Louis, SUA, în aceeași perioadă. Torakusu Yamaha a primit premiul național japonez Medalia de onoare cu o panglică verde. Acest premiu a fost acordat pentru profesionalism și muncă grea. În plus, Torakusu a reușit pentru a deveni director al căii ferate districtuale Hamamatsu și a fost ales în Consiliul orașului ca vicepreședinte. În 1914, Nippon Gaki a introdus armonicile cu harpă în gama sa de produse, care erau la mare căutare în Japonia datorită importurilor limitate. În 1916, Torakusu Yamaha s-a îmbolnăvit foarte tare. Boala a fost atât de gravă încât a dus la moartea lui. Haru Amono, vicepreședintele companiei, a preluat conducerea în calitate de director. În acest moment, emblema companiei a fost decorată cu 3 diapazoane intersectate. Până în 1920, Nippon Gaki avea aproximativ 1000 de angajați, cu care compania producea instrumente în loturi de mii de unități, iar în 1920, și 2 corporația a produs primul gramofon cu încordare manuală. Însă în următorii 5 ani au fost probleme dificile începute din cauza schimbărilor din economia japoneză. De asemenea, incendiul de la fabrica Nippon Gaki și cutremurele au afectat producția. Cu toate acestea, corporația a supraviețuit acestor dificile ani. Pentru a compensa pierderile, conducerea companiei a lansat producția de elici pentru avioane și alte piese pentru aeronave, care erau la mare căutare. În timpul celui de-al doilea război mondial, Nippon Gaki au produs piese pentru avioane de luptă. În 1950, a avut timp să-și deschidă propriul laborator de acustică și lansează producția de instrumente de suflat, stăpânește confecționarea cadrelor de pian și orgă și începe să producă chitări. Până la mijlocul secolului al XX-lea, toate aceste realizări, inclusiv divizia de aviație, au permis corporației de a deveni una dintre cele mai mari afaceri cotate la bursă în Japonia. În 1950, Jichi Kokomi a preluat funcția de președinte al Nippon Gaki și a decis să nu mai facă piese pentru echipamentele militare, inclusiv avioane, și începe producția de motociclete în același timp. Prima motocicletă purta numele fondatorului companiei. Motocicleta s-a dovedit a fi un produs de mare succes. Pentru a continua această linie, în 1955, corporația a înregistrat o divizie a Yamaha Motor Company, dar partea principală a corporației a continuat să fie implicată în producția de instrumente muzicale. Compania a început să-și deschidă propriile școli de muzică, ideea a fost de a educa pe toată lumea și, în același timp, de a crea o bază de clienți care ar avea nevoie de instrumente muzicale de calitate. Primul produs Hi-Fi de la Nippon Gaki a fost un aparat cu discuri și un amplificator încorporat. Modelul a fost numit Playerul Hi-Fi Yamaha. Produsul nu a fost un mare progres, dar a fost începutul unei noi direcții. Mai aproape de începutul anilor 60, corporația a început să deschidă filiale în alte țări. Primele au fost Mexic, iar apoi în Statele Unite ale Americii. Aceste filiale de peste mări și oceane au început să vândă instrumente cu claviatură școlilor de muzică locale. În 1958, compania a introdus GA5002, un difuzor mare de bas. Acest woofer a fost mai târziu încorporat în difuzoarele din seria NES, sau cu sunet natural, inclusiv în cele legendare. Designul lui NES-20 oferă o dispersie mai eficientă a sunetului. În 1959, laboratorul tehnic Yamaha era deschis să lucreze pe analog, o tehnologie de modelare. Primul produs al laboratorului a fost orga electrica de 1, orgă electronică tranzistorizată. La începutul anilor 1960, corporația și-a concentrat aproape toate energiile și capacitățile pe articole sportive Yamaha. Oficial, încă corporația Nippon Gaki a început să producă bărci, schiuri, iahturi și altele similare produse pentru a crește cererea pentru produsele sale. Compania a venit cu ideea de a crea complexe de stațiuni unde vizitatorii ar cumpăra echipamentul sportiv de care aveau nevoie.
În 1967, difuzorul ENS, care a fost construit pentru orga electronică, a fost reproiectat pentru produse hi-fi. Astfel, primele difuzoare NS20 și NS30 au apărut în gama companiei, care a prezentat modele unice, cu radianți pe diferite laturi. Compania a explicat ideea prin dorința de a crea difuzoare cu sunet surround effect. Până în 1966, Nippon Gakki devenise lider mondial în fabricarea pianelor, producând 100.000 de unități pe an. În același timp, s-a deschis reprezentanța europeană a Yamaha și gama de instrumente muzicale a companiei a fost extinsă pentru a include kituri de tobe și chitare electrice. Trebuie menționat că chitarele Yamaha și-au adunat rapid propriul club de fani, care în momente diferite a inclus mari staruri de artiști din întreaga lume. Muzicienii de la începutul anilor 70, ani care au avut o perioadă de succes pentru Nippon Gakki în dezvoltarea propriei linii de instrumente muzicale de suflat și fabricarea de chipuri cu noi, dezvoltarea circuitului integrat. Compania Yamaha a început să încorporeze cea mai recentă tehnologie digitală în instrumentele muzicale electronice. În paralel cu instrumentele muzicale, producătorul a continuat să dezvolte echipamente hi-fi pentru acasă. În 1972 a fost introdusă linia de difuzoare NS 600, care mai târziu a inclus NS 670 și NS 690, de pasiv cu difuzoare pe 3 căi. Boxele au fost echipate cu drivere fabricate in-house și s-au caracterizat prin capacitatea lor de a suporta sarcini grele. De asemenea, în 1970, Nippon Gakki a început asamblarea echipamentelor audio componente și a lansat amplificatorul cu tranzistor integrat CA700. Amplificatorul seria 700 includea și amplificatorul CA750, tunerul CT700, plate turnante de vinil 700 GIN pe 7500 și casetofonul TB700. În 1973 a fost dezvoltat amplificatorul Yamaha CA1000, care avea un panou frontal și laterale din aluminiu și corp din lemn natural. De designul amplificatorului s-a ocupat GK Design. Stilul lui acestui produs a dat tonul pentru multe dintre celelalte companii. Sursa de alimentare a prezentat un transformator masiv și 2 condensatoare de 18.000 de microfarați. Clasa A care A furnizat 15W pe canal în 8 ohmi, iar clasa B a furnizat 7W în același 8 ohmi. Modelul a folosit tranzistoare bipolare discrete, un condensator de ieșire. Compania a lansat mai târziu legendara serie de difuzoare NS1000M. Aceste incinte au prezentat diafragme cu domburum întuitere, iar briliul de gamă medie fiind un material extrem de fragil, dar foarte potrivit pentru difuzoare, a cerut foarte mult efort din partea inginerilor companiei. Ca urmare a tehnologiei de depunere în vid a fost inventate difuzoarele NS1000M, care erau, de fapt, primele difuzoare japoneze care au concurat la un nivel egal cu rivalii lor occidentali și în cele din urmă au devenit o lovitură la nivel mondial. În 1976, NS1000M au fost folosite de către Swedish State Broadcasting Corporation și în 1978 astfel de difuzoare au fost comandate de The Finnish National. Difuzoarele au fost lansate concomitent cu orga CSI-1 cu funcții de sintetizator. A fost lansat precum și amplificatorul de putere iconic B1 construit pe VF. În 1976 a fost lansat sintetizatorul Yamaha CS80, care este considerat unul dintre cele mai interesante și exemplare produse ale acelor ani. În același timp, producătorul a arătat preamplificatorul C2 pe 2200, amplificatorul de putere HP unizodinamic, căști și casetofonul TC800 GLL. Corporația a adăugat o nouă generație de componente la linie, inclusiv cea 10003 și amplificatorul emblematic CA2000 cu indicatori pentru nivelul semnalului și capacitatea de a lucra în clasa pură A. În 1977 a fost introdus amplificatorul A1 cu un nou curent continuu. De ce? Conceptul de cuplare care elimină complet condensatorii alimentați din semnal. Un an mai târziu, gigantul japonez a lansat playerul de vinil pe X1 ENS 450 și 1, boxe cu membrană albă și monitoare profesionale NS10M de mare succes.
Aceste monitoare au câștigat popularitate peste tot în lume. Aproape toate studiourile de înregistrare au încercat la un moment dat Yamaha NS10M. Monitoare model NS10M au fost echipate cu tweetere soft dome de 35 de mm și difuzor principal de 180 de mm cu membrane de culoare albă. În 1979, Yamaha a lansat amplificatorul integrat A9, care a devenit noul flagship și a înlocuit cea 2000. Noul model avea condensatoare de 15.000 de microfarați, funcție de control și curent pur, servoamplificator sistem pentru curent constant în liniile de putere și masă, care a eliminat influența acestora asupra sunetului. La începutul anilor 1980, compania a deschis Centrul Educațional Tehnic, Academia de Pian, Cercetare, Computer, etc. și a lansat amplificatorul de putere B6 cu un design piramidal unic și o sursă de alimentare cu înaltă tehnologie de eficiență, X putere furnizată de 200 de W per canal în 8 ohmi. În același an a fost introdus sistemul acustic NS693, care avea un con de driver de bază realizat din celuloză de molid. Din 1981, Yamaha a cooperat cu chitariști profesioniști, apoi compania și-a prezentat primul CD player Yamaha CD1. Părțile digitale și analogice cu o lentilă laser din sticlă și un sistem de control special. În 1983, producătorul a început să folosească o nouă tehnologie de amplificare numită ZDR. Primul produs bazat pe acest sistem a fost esența amplificatorului, A2000. ZDR a fost semnalul amplificat în paralel, în clasa A și A B, și a fost combinat pentru a elimina chiar și cea mai mică distorsiune. Modelul a produs 150 de W pe canal, la 6 ohmi cu distorsiune coeficient de 0,003%, tot în 1980, și 3 a fost lansat pianul electronic Clavinova INP30 și cel mai bine vândut sintetizator digital din anii 80 Yamaha. DX7, în același timp Hiroshi Kawasaki, a preluat funcția de președinte al companiei, iar tatăl său a devenit președinte al Consiliului de Administrație. Din cauza dezacordurilor între tată și fiu, s-au făcut greșeli la construirea birourilor companiei în SUA și în Marea Britanie, precum și eșecul de a intra pe piața computerelor personale. Toate acestea au redus viteza companiei dezvoltare, dar compania și-a continuat activitatea. Până în 1985, gama Yamaha includea o nouă generație de CD player CD 2000 CD2000W, bazat pe tehnologia companiei VMA. Pentru a elimina vibrațiile un an mai târziu, Yamaha a lansat procesorul digital de câmp sunet DS, pe un care a devenit în cele din urmă baza pentru procesoarelor home theater de astăzi. În 1987 a avut loc o schimbare semnificativă în onoarea centenarului fondatorul său, Nippon Gaki, și-a schimbat numele în Yamaha Corporation și a scos diapazoanele din sigla, lăsând doar cuvântul Yamaha. În același timp, Yamaha, cu artiști din întreaga lume, au început să deschidă centre culturale de servicii, care au cooperat cu diverse agenții guvernamentale și au oferit asistență gratuită pentru tineri artiști talentați. În același an în care Yamaha a cumpărat 5, 10 și 1% din acțiunile Korg, concurentul său în producția de instrumente cu tastatură și diverse echipamente electronice. Un an mai târziu, corporația a achiziționat și Sequential Circuits Inc., producător american. Unul dintre produsele principale a fost playerul CDX 2020 din 1980 și 8 cu 4 dacuri pe bord. Tot în 88, Yamaha a lansat câteva modele de casetofoane DEX de succes. În 1990, compania a început să deschidă fabrici de producție de instrumente muzicale în China. Acest lucru a crescut semnificativ numărul de produse oferite de Yamaha în această categorie. Apoi apare amplificatorul AXE 2000, cu cele mai noi evoluții ale companiei. Au intrat în producție. De fapt, acest amplificator a fost punctul culminant al dezvoltării tehnologiile originare din anii 70 și 80. Dispozitivul era un fel de demonstrație că Yamaha nu merge să renunțe la înaltă calitate tradițională, chiar și în era tranziției rapide către tehnologii digitale și universale. În 1991, Yamaha a prezentat la Muzeul de Artă Modernă de la New York o nouă versiune a domurilor Burum, pentru difuzoarea căror suprafață avea placare cu aur.
Astfel de tweetere au fost utilizate în sistem acustic activ GF1. A fost urmat de GT-CD1, CD player care a fost realizat din partea superioară din lemn și baza metalică turnată, unitatea cântărea 24 de kilograme. În 1992, fabricilor chineze, Yamaha li s-au alăturat fabrici din Malaezia și Indonezia. În același an, Chuck Vesser a devenit președinte al Yamaha Corporation între 1993 și 1990 și 4 anul 1990. Și nouă, Yamaha a făcut câțiva pași importanți. O primă dezvoltare a fost lansarea tehnologiei Silent Pian, care a folosit senzori electronici de atingere a clapelor și a făcut posibil să se exerseze chiar și pe timp de noapte, datorită senzației tactile corecte a clapelor. Dar funcționarea complet silențioasă Yamaha mai târziu a folosit această tehnologie în alte instrumente muzicale, kituri de tobe, chitare, viori, violoncel și așa mai departe. În al doilea rând, la mijlocul anilor 90, Yamaha a lansat mixerul digital Zero Doyer, care a devenit un model important. Cu toate acestea, cele mai semnificative evenimente ale deceniului au avut loc în 98. Atunci Yamaha a început să aplice o serie de tehnologii digitale de procesare a sunetului de nouă generație pentru sistemele cinematografice. Cu mai multe canale, compania a adoptat tehnologia de îmbunătățire a sunetului surround, care a devenit baza chiar și pentru cel mai avansat modul de SEPE al companiei. În 98, compania și-a adus înapoi logo-ul cu 3 diapazoane și un cerc. La începutul noului mileniu, Shuji Eto, care a fost cu Yamaha Corporation de mulți ani și a preluat conducerea în 2003, Yamaha a lansat NSPF7, difuzoare mici de 7 apropiere pentru dulap și folosind drivere de 70 mm cu magneziu rigid ușor cu diafragmă, apoi receptorul AAV Yamaha DES, SPZ9 cu TH-X Ultra 2, certificarea sistemul de calibrare și al boxelor inteligente ZMNPAO a fost prezentat în 2004, compania a început cooperarea cu producători de difuzoare și în 2005 Yamaha a devenit proprietarul companiei germane Steinberg, care dezvoltă software muzical. Un an mai târziu, Yamaha a cumpărat toate acțiunile pianului austriac, producător Bosendorfer. Merită spus că, în acea perioadă, producția și dezvoltarea de claviaturi și alte instrumente muzicale de la Yamaha și mărcile sale au mers deosebit de bine, pe care corporația le-a lansat în mod regulat, modele noi și îndrăgite. În 2010, Yamaha Corporation a anunțat difuzorul TLF Flexibil. Este tehnologia difuzoarelor care au o grosime de numai 1,5 mm. Un an mai târziu, Yamaha a prezentat amplificatoare de chitară care au avut mare succes în catalogul Yamaha, în aceste combouri pe care compania nu le-a aplicat doar experiența sa vastă în crearea de module DSP de înaltă calitate, dar și o serie de tehnologii de îmbunătățire a calității sunetului driverelor compacte, iar amplificatoarele în forma lor actualizată sunt încă produse în acest sens. În 2014, Yamaha a cumpărat compania americană Revolabs Communications, a cărui activitate principală este legată de dezvoltarea de echipamente wireless pentru sălile de conferințe. De asemenea, Yamaha deține și Line 6. Line 6 este o companie cunoscută pentru procesoarele sale digitale, de chitară și mixere audio digitale. Line 6 rămâne o parte a Yamaha Corporation la această zi, în timp ce în domeniul produselor pentru muzicieni, Yamaha nu a uitat de hi-fi. De exemplu, în 2019, amplificatoarele Yamaha VX A50 și VEX C50 asamblate pe carcase de metal și utilizarea tehnologiei de streaming wireless au câștigat Premium Designul German 2019. În același an, sistemul de difuzoare de vârf Yamaha NS5000 a fost foarte apreciat de juriu în concursuri. NS5000 se bazează pe difuzoarele tradiționale masive din anii 1970, în special pe NS1000M. Diafragmele driverului NS5000 sunt realizate dintr-o fibră sintetică specială numită Zylon, cu rezistență ridicată și elasticitate. Se consideră că difuzoarele NS5000 au devenit pentru Yamaha un fel de revenire la rădăcini. În paralel cu aceste difuzoare, compania a început să producă amplificatoare de putere premium în stil tradițional,
Acustica menționată semăna foarte mult la exterior cu dispozitivele anilor 70. În dezvoltarea corporației până 75 în 2013, Nut a fost unul dintre cei mai importanți dezvoltatori ai corporației și după a preluat funcția de președinte și rămâne în această funcție până în zilele noastre. Deja în primii ani ai lui Nut, în 2023 Yamaha a introdus receptoare Hi-Fi la prețuri accesibile, ER EN1000A și ER N800, A și difuzoare compacte EN-ES 800A și EN-ES 600A. Ambele receptoare acceptă calibrarea sunetului WiPo pentru a optimiza sunetul pentru cameră și sunt integrate cu o platformă wireless proprietară, MusicCast. Există și suport pentru DLN. Spotify conectat Tidal Connect dispune de un dublu fan ranforsat cu o placă metalică de amortizare. Receptoarele au DAC avansat, bazat pe ESS Saber S90 și 8Q cu calitate de până la 30 și 2 de bits 380 și 4 kHz și DSD 11,2 MHz prin U. SB în 2023 compania a introdus amplificatorul pentru căști H7, a conceput pentru modelul eBurn 5000 ES eMusic. Playerul muzical compatibil Bluetooth și Wi-Fi a fost lansat în 2023. Dispozitivul a fost echipat cu radiatoare coaxiale, incorporate displayer tuner și mai mulți conectori pentru conectarea la exterior surse și căști. În 2024, un sistem de soundbar cu difuzoare și subwoofer. Sistemul TR-X Soundbar a fost adăugat în catalog. Produsul prezintă nu numai dine de calitate înaltă, dar și un sistem de procesare digital pentru proprietar. Yamaha Corporation, această companie japoneză, a aderat întotdeauna și încă aderă la propriile ei principii, în ciuda schimbărilor constante din industrie. Yamaha, spre deosebire de mulți alți concurenți, a reușit să-și mențină identitatea și independența. Compania reușește cu succes să se echilibreze între echipamentele audio, instrumente muzicale, motociclete și echipamente industriale, ceea ce îl face mai puțin vulnerabil la momente de criză. Yamaha nu este doar o marcă, ci un simbol al calității și al tradițiilor japoneze, care continuă să-și urmeze propriul drum într-o lume din ce în ce mai complicată și mai complexă, într-o lume mondială în plină schimbare tehnologică și economică. Mulțumim corporației Yamaha că există, mulțumim tuturor angajaților și conducerii acestei corporații pentru produsele minunate și foarte utile civilizației noastre umane. Vă mulțumesc pentru vizionare!